și-au pus imaginația la contribuție și au realizat pentru sărbătorile pascale tot felul de obiecte ornamentale. Ipsos, hârtie de ziar, aracet, orfăină sunt doar câteva dintre ingredientele folosite de elevii de la Liceul de Arte din Deva pentru realizarea acestor obiecte speciale de Paște. Pregătirile de Paște au început la Liceul de Arte din Deva în urmă cu câteva săptămâni. Elevii, împreună cu profesorii lor, au pregătit un plan, iar apoi s-au pus pe treabă. Așadar, unii au început lucrul pentru obiectele din Ipsos, alții s-au specializat pe realizarea de ouă decorate în diverse feluri, iar alții au început să facă iepurași din aluat. Nimeni nu s-a lăsat mai prejos și toți s-au străduit să demonstreze că din mâinile lor pot ieși cele mai frumoase lucruri. Astăzi am lucrat inclusiv de 3 săptămâni încoace la niște mini-sculpturi cu Ipsos turnate cu niște matrițe, este făcut din o parte apă, o parte gips sau depinde de cantități și depinde de proporții, inclusiv impictate. Și ce forme? Forme de Paște, de ouă, de iepuraș, în specificul sărbătorilor. În afară de asta, ce ai mai făcut, ce ai mai lucrat? Am mai turnat inclusiv măști, pești și diverse forme, depinde de matrițe și mulaje. Și pictate vin apoi, după ce vin turnate și lăsate peste noapte să se revină la forma inițială, apoi vin pictate și date cu lac pentru un surplus de strălucire. Și ce se va întâmpla cu figurinele astea? Figurinele vor fi atașate magneți pe ele și vândute ca și magneți sau diverse pentru decorațiuni sau depinde de cerințele clientului. Ai mai făcut până acum așa ceva? Acesta este primul an când lucrăm intensiv cu Ipsos. S-a mai făcut în anii trecuți, dar foarte puțin și la cantități mici. Și cum ți se pare activitatea asta? O idee foarte bună. Putem să vedem ce ne place, descoperim lucruri noi. Dacă Vlad a fost specialistul în turnatul Ipsosului în matrițe, colegii lui au făcut restul de treabă. Bianca, spre exemplu, s-a ocupat de prepararea unui aluat special, din care colegii ei au realizat tot felul de iepurași. La ce lucrai acolo mai devreme? La niște ornamente pentru Paști. Din ce sunt făcute? Din un fel de cocă, care este făcută din sare, făină și apă. Și de unde ideea asta? Nu știu exact, doamna profesoară m-a întrebat cine poate să frământe și am zis că mână și am început să facem. Și apoi ne-a explicat exact despre ce e vorba și după ce se usucă, le pictăm și... Și cum ți se pare? Interesant? Da, foarte interesant. Adică n-am mai văzut până acum așa ceva. Știu că se fac din cum fac ceilalți din Ipsos și celelalte, dar nu știu că se poate face și din cocă de asta. Și ce vei face cu iepurașii pe care îi faci? Păi, probabil o să fie scoși la vânzare, la târg. Am înțeles că o să se organizeze un târg sau, dacă nu, probabil că o să-i luăm acasă și... În afară de iepuraș din cocă, la ce ai mai lucrat pentru Paște? Am pictat la ornamentele făcute din Ipsos și mai multe. Thank you.
Roberta a preferat să lucreze în cea mai mare parte a timpului la realizarea de ouă decorate în fel și chip. Văd că ai făcut acolo un nou deosebit. Da, este un nou decorativ. Nu am vrut să mergem pe acest ou de Paști tradițional și am încercat să facem un ou mai occidental, mai modern, cum s-ar spune, și am încercat să-i adăugăm diverse modele ca să fie mai atractiv. Fiecare și-a folosit imaginația? Da. Cât timp ai lucrat la... În jur de oră. Este foarte ușor de realizat. Cu ce e vopsit? Este vopsit cu acrilice și apoi este aplicat peste anumite decorațiuni de care dorești, depinde de preferință. Eu am ales niște steluțe cu anumite chestii. Vrei să faci și acasă de sărbătoare? Da, sigur. O să încerc să realizez și acasă pentru că sunt minunate. Până acum ai mai făcut așa ceva? Nu, este primul an în care realizez această lucrare. În afară de decorarea ouălor, la ce ai mai lucrat aici la școală, specific de Paști? Specific de Paști am pictat anumite ipsosuri care au avut anumite modele de Paști specifice, floricele, ouă, iepuraș. Și care tehnică ți s-a părut cea mai interesantă? Cea mai interesantă mi s-a părut aceasta cu ouă. Cele care au pus la cale toată această șaradă de Paște sunt profesoarele de arte plastice de la liceu, Emanuela Nicoleta Cibu și Corina Mihaela Popa. Ele s-au pregătit din timp cu idei și materiale, iar apoi i-au îndrumat pe copii să facă toate aceste ornamente speciale. Ce ați pregătit cu copiii pentru Paști? Cu ocazia sărbătorilor de Paști am pregătit decorațiuni mai puțin tradiționale, adică n-am făcut în condeierea ouălor de Paște cum se făcea mai de mult. Am mers pe tehnici mai moderne și mai mult am încercat să folosim și materiale reciclabile. Și cum se lucrează? Păi am învățat copiii să lucreze cu gips, cu ouă naturală din care am golit gălbenușul și albușul ca să putem lucra și să se păstreze mai mult timp, cu pene, tot ce am găsit, și am încercat să mai și refolosim ceea ce avem din preajmă. Și fiecare și-a pus imaginația la contribuție și și-a adus aportul? Da, fiecare. Le-am dat așa un mic impuls, le-am arătat anumite exemple și după care fiecare și-a dat drumul imaginației. Și cum au reacționat? Le-a plăcut? Au avut puțină reticență la început, fiind niște copii de clasa a 8-a. Cei mici își dau drumul mai repede, dar ei nu. Au mers pe considerentul că sunt un pic cam mari pentru așa ceva, dar după aia le-a plăcut destul de mult. Față de ce făceați anii anteriori cu copiii, cum a fost anul ăsta? Nu a fost bine. Deja începe să prindă amploare.
am tot insistat. Prima dată am început doar cu o clasă, acum m-am extins la mai multe clase cu decorațiunile de Paști și deja începe să fie așa ca un mic microb pentru copii și le place. De când au început să lucreze la din asta cu specific de Paște? Cam de 3 săptămâni. Noi avem doar o dată pe săptămână și atunci ne întâlnim și atunci lucrăm. Cu tot ce pregătesc ei, ce se întâmplă? Se vor organiza diferite târguri de Paște în diferite locații, unde ne vom expune ceea ce facem noi aici. Să arătăm și lumii că facem și lucruri frumoase care pot fi chiar utilizate să-și înfrumusețeze casa. Și Expoziții cu vânzare sau? Expoziții cu vânzare, da. Vor fi expoziții atât în incinta școlii, cât vom mai merge și în orașele de prin zonă. De exemplu, vom avea expoziție și la Brad. Acolo participăm de vreo 3 ani. Participăm la acea expoziție, este cu caracter internațional. Deja și acolo ne-am făcut un renume și deja avem, să zicem, clienții noștri, oamenii care tot timpul ne caută pentru lucrări, că știu că facem lucruri de calitate și frumoase. Iar anul ăsta vom merge și mulțumim timăriei că ne-a oferit ocazia să mergem și la târgul care îl vor organiza aici la Deva. Ce prinde cel mai mult la public din tot ce faceți? Din câte am observat eu, ouăle decorative cu pene să fie cât mai colorate, bine, nu trecem în latura chiciului, care, de exemplu, le pot pune în ghivecele cu flori, pentru că toată lumea are flori acasă și atunci arată mult mai vesele, mai ales cele de apartament care nu floresc. Și atunci ouăle fiind foarte colorate, la toată lumea le place. Magneții de frigider, acestea fiind, au să le găsiți pe standul nostru, ceea ce... Poate că nu v-ați gândit încă exact la prețuri, dar aproximativ, între ce prețuri, de la cât până la cât? De la 1 leu, 2 la 10 lei, depinde de cât de mare și cât de mult efort a depus copilul respectiv. Că în fond este munca copiilor și... Acei bănuți rămân la copii sau ce se va întâmpla cu ei? Bănuții se vor întoarce înapoi în școală. Dorim, ținând cont că este criză, bani sunt puțini, vrem să ne facem un fond pe care să-l folosim, să-l reinvestim. Adică să ne cumpărăm matrițe, pe piață apar tot timpul lucruri noi, să ni le luăm și noi. Și să ne dotăm atelierul și catedra de plastică cu cât mai multe obiecte. Și să le ajute pe ei pentru imaginația lor. Că pe ei ajută în fond. Lucrați cu copiii cu vârstă de la cât până la cât? Sau de la 7 ani până la a 8-a, 9-a, adică 14-15 ani. Decorațiunile de Paște, da. Cu care se lucrează mai greu? Cu niciunul. Cu care se lucrează mai bine? Cu toți. Cu toți se lucrează. Toată lumea lucrează. Acum se merge pe considerentul că dragoste cu forța nu se poate și în cazul nostru ceea ce fac este destul de plăcut. Față de alte ore din timpul anului, le place mai mult acum? Da, pentru că aici chiar nu au anumite bariere. Adică la celelalte ore avem o temă, avem... La culoare trebuie să respectăm anumite culori sau... De aici nu sunt restricționați absolut deloc. Să-mi povestiți un pic odată despre tehnica de decorat ouă. Cum se procedează de la început până la final? Aceasta care am... Ouăle care le-am făcut noi, pe prima dată se sparge un pic ouă și în partea de sus și în jos, deci trebuie să aibă două găuri. După care cu o siringă băgăm aer și prin partea cealaltă iese gălbenușul. După care ar trebui să facem o zeamă, adică gips cu apă așa destul de moale, care îl băgăm înăuntru și îl agităm ca să creștem rezistența oului, ca să nu se spargă. Ar fi să sparge ori la copii acasă, ceea ce nu ne avantajează nici pe noi. Așa, după care dacă sunt ouă de... le punem în bețe de frigărui. De-aia am zis că folosim materiale mai neconvenționale și le reciclăm. Le punem în bețe de frigărui, le lipim cu silicon, după care urmează, le vopsim, după care le punem pene, le punem steluțe, pictăm, diverse. Deci, de aici ne zboare. Asta este, până aici este o procedură standard, iar de aici încolo fiecare își dă drumul la imaginația lui.
foarte multe dintre obiectele făcute de copii au avut ca material de bază gipsul. În rest, lucrăm foarte mult cu gips, că este cel mai ușor. Ne-am cumpărat matrițe, le turnăm în matrițe. Am învățat copiii procedeul de a face gips, că și asta necesită o rețetă și un secret. După care le scoatem, le lăsăm la uscat. Este foarte important să fie uscate, pentru că altfel vor avea probleme mai târziu. Le lăsăm la uscat, după care le vom picta. În general, merg toate culorile, dar de preferință ar fi să fie acrilice. Iar după care le dăm cu lac, ca să capete o anumită ținută. Și astea devin magneți de frigider, sau? Astea se vin puse și magneți de frigider, se vin puse și pe niște plase, o să vadă cei care doresc să vină să ne vadă munca. Se vin puse și pe niște plase, așa, care se pot agăța în cui sau pe pereți, sau depinde fiecare unde dorește. Mai aveți de lucru, să înțeleg. Până în ultimul ceas. Mult suflet în îndrumarea elevilor și realizarea acestor materiale artizanale a pus și profesoara Corina Mihaela Popa. Pe lângă magneți, ouă din astea încondeiate, panouri din astea decorative legate așa cu sfoară, se poate agăța de perete. Am mai făcut și tehnica papier-marșe, care de fapt este o tehnică, cum să spun eu, destul de practicată, mai ales la clasele mici și până în clasa 8-a. După aceea, în clasele mai mari facem alte tehnici cu ei. Și în ce constă această tehnică? De fapt, se folosesc niște simple baloane care se umflă o anumită dimensiune, în funcție de dimensiunea care vrei să o creezi, și pe suprafața lui se lipește cu aracet diferite bucățele de hârtie, de regulă bucăți de ziar, sau o hârtie din asta cu o consistență un pic mai subțire. Se lipește, se pun straturi succesive, 3-4 straturi, ca să fie sigur că consistența este bună. Aracetul iarăși va fi consistență destul de groasă, nici foarte groasă, nici foarte subțire. După aceea se dă un strat de aracet cu praf de alb de zinc sau acrilic alb, tempera alb, diferit, depinde de fiecare. Și în momentul în care se ține o săptămână, două, se... vedem cât, ce consistență are, dacă e destul de tare, atunci spargem balonul, tăiem moțul acela care rămâne în afară și lipim porțiunea respectivă și arată așa tridimensional, se poate picta. Acum noi pentru Paște folosim o tematică din asta, fie religioasă, fie după modelele lor încondeiate, după arta populară, ne inspirăm și din arta populară, cei mai mici pot să facă figuri din astea tot așa specifice de Paște, epuraș, depinde, deci lucrăm în funcție de vârstă cu ei. Lucrați deci cu copii de la cât la cât? Păi de la 5, din clasa 1 până în clasa 8, să zicem, asta ar fi limita, și chiar și la liceu. Și care lucrăm. Sunt mai receptivi la... Păi cei mici, deci întotdeauna cei mici. Ei vor tot timpul să facă cât mai multe, cât mai... Cei mari, cum să zic eu, e considerat un fel de niș, adică pe lângă specialitățile care le facem noi zi de zi, ei se bucură că mai fac și altceva. Deci e un pic o ieșire din normalitate. Și atunci e salutară și pentru ei. Bine, acum nu foarte mult timp. Am început acum de vreo lună și mai bine să lucrăm. Nu vrem să ne întindem prea mult, pentru că, de exemplu, cu clasa 8 avem chiar pregătirile acum pentru examenul din clasa 9 și trebuie un pic să se canalizeze mai mult pentru pregătirea aceasta. Și vrem acum, deci, cu ocazia sărbătorilor să facem, și de 8 martie am avut expoziție de mărțișoare, deci diferite activități din astea care să încercăm un pic să scoatem școala din anonimat, un pic, cu diferite activități de genul.
Ce le-a plăcut cel mai mult din ce au făcut până acum? Păi au fost foarte atrași de ideea aceasta de turnat, de turnat în formele respective. Și apoi, cum să zic eu, lucrarea finală, cum a ieșit ea și faptul că poate fi utilizată. De exemplu, cum sunt magneții ăștia, pentru că așa dacă vezi vizual, nu ți se pare ceva ieșit din comun. Dar faptul că îi pui acolo magnețelul ăla în spate și la pui pe frigider, este o chestie care poate fi și utilitară și frumoasă. Noi încurajăm acum și din punct de vedere cromatic să încerce să folosească niște combinații cât mai plăcute și mai unii preferă culorile mai închise, dar noi încurajăm mai vii, că știm că tuturor le plac culorile mai vii. Cei mai mici copii de la arte și-au pus și ei imaginația la contribuție, realizând tot felul de obiecte artizanale care au bucurat ochii educatoarei, dar mai ales pe cei ai părinților. De la ouă și până la iepurași de Paște, colorați în fel și chip, toate au fost lucrate cu mare drag de către copiii de la grădinița Liceului de Arte din Deva.